Vă pup pe toți. Sunt Jeleo Star, Style, cum vreți voi să-mi spuneți. Sunt două moduri de a-mi spune, Star sau Style, cum vreți voi. În fine, nu contează asta, am intrat în alt subiect fără să vreau. Ce să vă zic, bă, plecăm în drumeție, cum am obișnuit pe fiecare vlog pe care îl vedeți. Trebuie să plecăm noi undeva, nu? Să mergem toată țara asta. Acum să schimbă ruta, frații mei. Nu mai mergem în București, mergem în Constanța. Pentru cei care se uită și sunt în Constanța, vă pup pe toți. Ce dracu să zic? Bă, atâta vă zic. Ce să fac eu pe YouTube-ul ăsta pe viitor? Nu o să facă niciun YouTuber toată viața lui. Pun România pe hartă ca lumea. Păi doar trebuie să mă urmăriți, să mă apreciați la fiecare videoclip, să apăsați pe butonul de like. Și restul le face fratele vostru și nu vă dezamăgește niciodată. Atât am avut de zis, bă. Singuri trebuie să vă ceți peste tot. Dacă aveți, nu știu cum să... Singuri trebuie să vă ceți peste tot, bă. Dacă cineva nu vine cu voi, duceți-vă, mă, singuri. Duceți-vă singuri, faceți-vă voi. Viața nu mai stați după unul și baldu, că nu vine ăla, nu vă mai ceți nici voi. Du-te, mă, tu singur. Vă pe toți. Nu știu de unde ne vedem, dar dau drumul la camera așa. Vă pup. Frații mei, fiți atenți că nu știu ce să fac, bă. Că Vanin nu răspunde. M-aș risca să intru peste el în casă, bă, da. Mi să nu fie maică să șteche supă hăl, că intru și mă duc direct la el. Dar nu știu. Mi să nu dau de ei pe acolo în casă. Mă duc, intru direct peste el. Mă, nu știu ce să fac, bă. Că ăsta nu s-a trezit. Și nici la telefon nu răspunde, că l-am sunat de o grămadă de ori. De la 5 îl tot sun. Mamă, nu știu ce să fac. Spuneți voi în comentarii dacă m-am dus peste el. Deci nu dați înainte la videoclip. Spuneți dacă am intrat peste el în comentarii și o să vedeți după. Că... Mamă. Nu știu ce să fac, bă. Haideți că mă gândesc și cred că intru în infracție. Frații mei, ce să zic, iar mi-a făcut așteptări degeaba. Nu vă mai faceți așteptări, bă, de la oameni de nimic. Vă zice fratele vostru care le-a trăit cu pielea lui. Nu vă mai faceți așteptări că zice unul, da, mă, vin cu tine, mă, sunt cu tine, mă. Și după când îl sun, nu mai se răspunde. Le vede pe toate, Ce să zic? Eu nu zic nimic, înțelegeți voi ce am zis adineauri și legați cu ce am zis acum. Asta e situația. Îi dăm singuri înainte. N-avem ce face. Vă pup și fiți singuri, bă, pe unde vă duceți, că nu vă mai încredeți în oameni, că toți sunt falși. Singura persoană în care să aveți încredere este doar Dumnezeu. Și ăștia care vă uitați la videoclipul ăsta și vreți să spuneți adevărul, nu vă mai cred nici cu dovezile pe masă. Că și cu dovezile pe masă sunteți falși și rău de tot. Toată lumea în 2026 falsă, rău de tot, falsă. Să mănâncă între ei pe la spate toți. Toți. De la cel mai bun la cel mai... Și eu din biserică să mănâncă între ei. Ce să mai vorbim de ăștia care umblă pe aici, ca grăbușii. Aici doar trebuie să ducă capul, bă, să nu crezi pe nimeni. Și să fii tu singur pe drumul tău, că dacă te uiți ce face ăla din dreapta sau ce face ăla din stânga, nu s-au nicăieri. Dă-i înainte glonț, mă, că tu știi mai bine ce faci pentru tine. Nu trebuie să iei părere de la altul. Te iubesc. Așa am ajuns și aici, mi-am făcut o baie. Bă, hai să nu vă mint, al doilea, bă, deci de dimineață până acum nimic, bă, nimic n-am mâncat, nimic. Mă jur pe ce vreți voi dacă mâncați ceva. Și cred că e 2 ceasuri, e 2. Așa am făcut și prima oară. Să bine părul pe mine.
Nu există, bă, nu există. Cred că cea mai mare satisfacție asta e, să mănânci. Să mănânci. Mamă. 10 de astea aș mânca. Bă, n-ai cum, n-ai... Hai, bă, șu. Mi-am luat și apă. Beți apă, bă, nu beți suc, nu beți alcool. Nu sunt bune. Vai. Bunătate, bă. When the sun rises over the sea and the waves dance in the morning light, Nu trebuia, mă, să-mi iau eu 20 de astea. the sun will guide your way. Mamă, cum intra. Vai de capul meu cum intra. Rupeam. Era o regie pe Constanța. Bă. Eu, pe viitor, o să fac cea mai tare chestie după platforma asta, YouTube, TikTok, orice. Există pe platformele astea, YouTube și TikTok. O să le dețin eu. Cât de curând. E atâta vă zic. Nu vă așteptați voi. Mamă. Vă pup, revin după. Băi, frații mei, ce să mai... M-am întâlnit și cu răbușul ăsta. Și mergem aici la profit de la... Ăsta e cumpărat de el, ca idee. Acum ar veni că e profilul tău, e gratis ce vrei, cum ar veni. Oarecum. Hai, intră în profilul meu. Ce faci, mă? Crești camera? Nu cred că dacă ești. Deci ca să-ți prezint așa puțin prin el, poți să iei ce doză vrei de suc tu. Iau ce vreau? Ce vrei tu, ia-l tău. N-am nimic. Ia-l tău, mă. Ia-l tău tot. Nu te panica. N-am nimic, nu? Dar fii atent. Aici, astea ce vezi la 3 lei, pentru tine e gratis. Da? Dar ce vezi, Hai că nu mai știu ce vreau de aici și... care e mai sus de 3 lei, e pe bani. Da? Hai să ne aleg ce vreau și după revin. Hai. E pe acolo? Uite, mamă, să-mi bag pula. Îți place, bă, unde te-am adus? Da, mă, că n-am mai fost. Bă, aia pe cât vezi, mă. Dar dacă te duci așa încolo, ce pula mea e? Unde în față? Ia uite bărci acolo ce e, bă. Să și în față, dar e în pula mea, în alt țară. Uite bărci acolo ce e. Vezi, mă, cât de frumoasă e? Capul. Hai să mergem așa, pe apă, pe unde merg ăia. Dar nu mergem pe asta, ce e, mă. E scurt. Mergem cu mai pe aia acolo, până la jumătate altă, nu pula mea. Mamă, bă. Bă, dacă aș sta aici, eu aș pleca pe la 6 de acasă. Să vin aici, bă, să prind asta, uitați. Ia uitați-mi, el am adus pe mine geleu. Mamă. Geleu, Ce, măi, mișto, măi, nebun. Dar eu aici dormeam, mă. Bă, ce m-am gândit eu? Bă, știi ce m-am gândit eu? Stai, mă. Ce te-ai gândit, mă? Să fac eu un GTA de România. Ce zic? Ce bă, n-am datele pornite, mă? GTA de România. Da. Păi, frații mei, să vă zic așa două chestii, dar pentru voi, gen cei care vă uitați. Bă, distrați-vă, bă, că... Bă, mai zic, mă, dacă ai două vieți, pe prima, nu știu, stai, muncești, strângi bani și după a doua te distrezi. Dar așa, faceți-le pe amândouă, bă, munciți și distrați-vă, nu mă? Da, bă. Pentru că dacă stai pe azi pe mâine, după, la bătrânețe o să zici, bă, ce am făcut, bă, când eram tânăr. Distrați-vă, da, cu cap, și fete și băieți. Nu vă distrați în sensul ăla să vă ceți în discoteci, să vă
distrați-vă cu oameni care ține la voi și care sunt reali. Bă, ăștia de stați în Constanța, bă, nu știți, bă, ce să faceți, bă, mulți degeaba stați aici. Uitați aici, mâncava-și gurița voastră, natură și liniște și tot ce vrei, tot ce vrei. Bă, folosiți-vă, bă, creierul, bă. Mulți dintre voi, nu mă refer la toată lumea acum, dar mulți nu vă folosiți creierul să faceți ce vă place vouă. Nu că te iei tu după ăla că râde ăla. Te pui și pe ăla care râde de tine. Și ce zic? Nu mai vă uitați, bă, în gura la alții, că ajungeți după ei dacă vă uitați în gura lor. Credeți-mă, bă, ce vă spun. Uitați aici. Ce mai e mai mult decât îți trebuie. Ce să zic, bă, vă pup, revenim și noi după aici. Băi, coaie! Uitați aici, bă. Bă, cum să nu-ți placă, mă? Bă, cum să nu-ți placă zona asta, bă, frații mei? Cum să nu-ți placă zona asta, uitați. Ziceți-mi, mamă, dar am o fobie de apă rău de tot. Am o fobie de apă, mâncava-și gurița voastră. Uitați încolo vapor, bă. Nu știu dacă îl vedeți. Da, îl vedeți. Uitați vapor acolo, bă. Mamă, bă. Bă, cât de frumos e să-mi bag. Doamne, vreau să-mi fac niște poze de aici, bă, să intrați pe Instagram-ul meu, Jeleu Style, să dați apreciere. Gata, băi, frații mei, am plecat, urcăm pe aici. Câte de urcat ne-a rupt. Da, știu un suc, bă? Un capac? Un suc. Capac, mă? N-are mă corcă, duci aici? Vrei capac, mă? Ai oprit drept să ceva de mâncare. Pentru evenimente, contactați-ne în 07 în 0792 și ale tale buze, măi, m-a făcut să mă iubesc în sărături franțuzești. Mamă, nu mai mă văd deloc, bă. Bă, vă iubesc pe toți, bă, care vă uitați la noi seară de seară, zi de zi, secundă pe secundă, care ne apreciați. TikTok-urile, story-urile, tot. Ne auzim într-un magazin, bă, că trebuie să facem cumpărături. Vă pup. Băi, frații mei, vă uitați ce salată aici, termin rău de tot. Și acolo la băiatul. Bă, unde te duci, bă, unde te duci? Bă, mâncava-și gurița voastră, ce să zic, bă. Ne-am luat. Nu că ne-am luat. Două mai sunt? Păi dacă te mai vrei. Bă, mâncava-și gurița voastră. Ne-am luat parizel și pâine. Pâinea asta degeaba, bă, s-a făcut parizelul ăsta urât, tare rău de tot. Tare gelatină de-aia. Mi se face scârbă dacă e tare, bă. Sper să mă vedeți ca lumea, uitați ce mâncăm de foame. Bă, arată cât e ceasul, mă. Arată ce mâncăm noi la 5 dimineața. De foame. Ce dimineață, da? Ai arătat? Da. Ce ai, ești nebun? Înghețată, bă. Să mănânci înghețată de foame, n-am auzit, bă. Se aud, bă, ia. În ce-ați trecut, bă, voi ca să ajungeți sus, bă? Ia uitați. Uitați, frații mei. În ce? Care zice ăștia că... E, să fac... TikTok-urile să fac imediat, mă. Nu, mă? La trebuie ceea ce la tine. Bă, poate să fac TikTok-urile imediat, dar... Ce facem pentru a face un TikTok, nu mai se zice. Iar m-am înghețată, bă. N-am mâncat la înghețată. 8 de-astea de înghețată. Tu 4, eu 4.
Uite, bă, să tultește, bă. Uitați, bă, ceasul. La televizor. 5-3 minute. Revin și eu după ce mănânc asta, bă. Bă, pup, l-o like de înghețata.